Bună tuturor și bine ați venit la o nouă citire. Dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem ce spune Lenormandul pentru tine în acest moment, ce trebuie tu să cunoști. Văd un moment de sărbătoare, un moment de petrecere, dar văd aici că cineva parcă nu poate ieși dintr-o situație. Da? E dificil să ieși dintr-o situație, e dificil să găsești drumul. Poate să fie vorba despre faptul că nu poți să te deschizi în fața unei noi relații, sau este cineva căruia este teamă să nu te piardă și e cineva care încearcă acolo să te amețească de cap. Ia să vedem despre ce e vorba. Mulțumesc că mă urmărești. Ok, da, este vorba despre o persoană foarte inteligentă, o persoană mai șireată, cineva care, așa cum spuneam, nu vrea să te piardă, da? E cineva care repetă cumva la nesfârșit o anumită situație. Poate să fie vorba despre cineva care tot încearcă să te amețească, așa cum am spus, de cap, în așa fel încât să nu te piardă. Mare atenție aici, în schimb, pe zona aceasta a dușmanilor ascunși. Da? Mare atenție pe așa ceva. Mai văd și faptul că, uite, urmează să primești niște vești. Vești în legătură cu o călătorie sau vești în legătură cu o schimbare. Veștile astea sunt destul de ciudate, aș zice eu. Pentru că nu au o doză foarte mare de sinceritate. Da? Văd aici o întâlnire cu o persoană în urma căreia se hotărăște ceva. Fie vă hotărâți să mergeți pe drumuri separate, fie este vorba despre a-ți face planuri, da, separate cu cineva. Văd două vești care apar, două vești bune legate de zona profesională. Pot fi niște vești care țin de o instituție publică, vești care țin de o persoană importantă din viața ta. Dar eu văd clar o hotărâre aici care apare în viitorul apropiat. Poate să fie vorba și despre cineva care te tot amână cu ceva anume, cineva care nici nu te lasă, dar nici nu te ia, cum s-ar spune. Nici nu intră în viața ta, nici nu iese, stă acolo și blochează ușa. Da. Îți găsești direcția aici. Fie îți găsești direcția în viață, fie îți găsești direcția atunci când vine vorba de muncă. Iar pentru alții dintre voi văd clar că aici se ia o hotărâre privind o instituție publică sau privind oficializarea unei relații. Aici e clar că o hotărâre apare. Iar dacă ești o persoană singură, cărțile zic așa, că în momentul în care tu o să ai o mai mare încredere în tine și o să stabilești cine ești tu prin societate, atunci lucrurile aici vor fi altfel. Altfel. Ia să mai vedem despre ce e vorba. Vreau să clarificăm puțin cu labirintul ăsta aici. Ia uite. Are legătură cu o persoană care fie nu are o experiență foarte mare de viață, fie are legătură cu tine, pentru că dai dovadă de foarte multă inocență. Dai dovadă de foarte multă credibilitate față de oamenii din jurul tău. Poate chiar ești mult mai copilăros din fire. Cineva care evită aici ceva în legătură cu un copil, fie cineva care evită niște responsabilități pe care le are, fie cineva care profită de o anumită situație. Da? Văd pe cineva care suferă cu adevărat și cineva care nu este deschis în fața schimbărilor, doar că, cineva care nu vrea să treacă prin furtuna asta, deci cineva care nu vrea ceartă, nu vrea scandal, nu vrea nimic, dar nici nu face nimic. Uite aici, în viitorul apropiat, fie poate să fie vorba despre o discuție ciudată cu o persoană din viața ta, poate să fie o femeie sau poate să fie vorba despre o persoană șireată, cineva care încearcă să te determine să
mergi într-o anumită direcție. Văd aici un bărbat care se pregătește să-ți dea o veste de final. Fie finalizarea unui proiect, fie este vorba despre muncă. Pentru alții văd clar o veste pe care o primiți, dar de care omul ăsta cumva se pregătește dinainte să vă spună. Da. Tu ești foarte pregătit aici să-ți faci curățenie în viață, că îți dai seama că cineva te amețește de cap și la propriu și la figurat. Deci eu văd clar această energie aici. Și aici vor fi niște discuții, poate niște flirturi, poate pentru alții pot fi niște mici mari certuri, da? Uite, e cineva care îți este prieten, dar în același timp poartă și o mască. Adică cineva care nu e sincer până la final. Ia să vedem în continuare. Și uite aici, hotărârea asta despre care vorbeam eu are legătură cu separarea drumurilor, are legătură cu a vă orienta fiecare în direcția sa. Sau, dacă aștepți un răspuns în general în viața ta, acesta vine, doar că hotărârea este destul de ciudată, aș spune eu. Da? Destul de ciudată. Ce văd sigur este că te liniștești, văd clar liniște aici, se mai clarifică apele în viața ta, doar că va fi nevoie să te îndrepți spre un anumit obiectiv, cumva va fi nevoie să alegi. Fie tu, fie omul ăsta. Eu aici văd că toată povestea asta se finalizează cu ceva din punct de vedere oficial, deci se finalizează ceva legat de o instituție publică, se finalizează ceva legat de cariera ta. Și este un foarte mare succes pentru tine. Da? Fie pentru unii mai aflați și niște secrete, fie este un moment în care în sfârșit te arăți lumii așa cum ești tu. Fără nicio mască, să zic așa. Un bărbat aici care reușește să-și clarifice ceva, cineva care în sfârșit e sincer. Dar simt eu o energie aici foarte rece pentru unii dintre voi. Ia să vedem noi ce cu amețeala asta de aici. Pentru unii, nu știu, poate sunteți într-o relație în care, nu știu, omul ăla nu vă vrea sau poate este o relație în care mai este și a treia persoană, pentru că poate să însemne și așa ceva. Aici pot fi niște discuții ciudate în legătură cu banii sau poate persoana asta are probleme financiare și nu știe cum să zică și atunci caută alte motive. Poate ceva te deranjează aici privind o discuție cu banii. Și văd clar în final, uite, că ceva se închide. Ceva se închide în legătură cu un bărbat din viața ta. Deci omul ăsta cumva aici ia o decizie. Și are legătură cu o problemă pe care o ai tu cu o femeie. Foarte interesant. Claritate, adevăr, revelație, ceva legat de o poză, de niște amintiri și de o creștere. E ca și cum te trezești într-o situație în care mi-ai fost pus, posibil. Doar că pasărea Phoenix aici mi arată o nouă fază, mi arată că lucrurile totuși nu merg în buclă așa în continuare, da? Cam ieși din buclă, în sfârșit. Să vedem tarotul îngerilor ce spune. Deci ieși din buclă, eu văd clar că ieși din buclă. Da? Are legătură cu o situație în privința căreia fie deja ai devenit indiferent,
Fie o persoană din jurul tău este indiferentă, nu mai are niciun chef, nu mai vrea nimic. Și este vorba despre nesiguranță, deci cineva e nesigur sau cineva spune lasă că fac, dar de fapt nu face nimic. Îngerul fericirii a ieșit pentru tine și îți spune clar că tu pe acest drum vei avea parte de fericire, indiferent ce se întâmplă. Pentru că îți vei dori independență, vei lupta pentru asta, vei avea noroc, recunoaștere. Asta e clar. Și dacă aștepți un răspuns din punct de vedere profesional, să știi că acesta este pozitiv. Iar dacă este vorba despre o relație, voi acum treceți printr-un test, da? Prin care fie tu, fie persoana de lângă, unul dintre voi trebuie să acționeze sau trebuie să acționați împreună. Și dacă nu o să o faceți, da, nu știu cum o să fie cu testul. Nu știu. Hai să vedem și un mesaj din partea acestui oracol. ...35 și șansă. Deci tu aici vei avea o șansă foarte mare, foarte frumoasă. Numerele importante: 3, 5, 8, 21, 35, 2, 3 din nou, 1. Deci e clar că în urma unei informații pe care tu o vei afla, ceva se schimbă. Ai o tenacitate aparte, da? E ceva ce tu îți dorești cu tot sufletul și e ca și cum nu vrei să lași pe nimeni și pe nimic în calea fericirii tale. Și aici, uite, oracolul spune că tu ajungi la o stabilitate din punct de vedere emoțional. Numărul 24, despre asta vorbește. Dragii mei, hai să luăm și un mesaj din partea îngerilor romantici și apoi... Îngerii zic așa, să luați o pauză, să vă deconectați puțin de lume sau de situație și de asemenea ți se spune să renunți la control, să lași situația să decurgă într-un mod natural. Adică să nu mai insiști la omul ăsta, dacă vezi că nu face, lasă lucrurile așa. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag, îți mulțumesc că ai stat alături de mine până la final. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi canalului. Funcția este gratuită pentru toți și astfel mă puteți ajuta, îmi puteți mulțumi și de asemenea vă invit cu drag și pe aplicația Tarot by AI. Acolo ai parte de o citire personalizată în care analizezi relația dintre tine și o anumită persoană și poți să vezi ce gândește, ce simte și ce face omul din mintea ta în orice moment al zilei. De asemenea, tot acolo ai parte și de o citire de viitor cu acest tarot nou pe care deja îl cunoști, care încă nu este disponibil în format fizic, ci doar în format electronic. Poți să-l folosești cât vrea sufletelul tău în aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Tot acolo ai culoarea norocoasă, numărul norocos, în fiecare zi e diferit de la persoană la persoană, ai și explicații și tot. Te invit cu drag acolo, te îmbrățișez și îți mulțumesc că mi-ești alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.